Eu știu multe detalii despre toate etniile, toate națiile țării noastre. Țării voastre, eu nu pot spun că asta e țara mea, că deoarece țara ta e atunci când nu scacă nimeni la tine o gradă. Dar voi dacă vă căcați la mine o gradă, asta nu e țara mea, eu ieșesc în plen la Dracarai. Eu știu tot despre țara asta. Specificul la voi, ăștia de la sud, care vorbesc herbi, heapa, în heaun, specificul vostru e minciună. Voi săriți cu prăjina înainte, calomniați, spuneți minciuni, ca să dovediți. Asta e specificul românilor de la nord. Minciuna. Ce mai faci? Ce cu tine? Herbi? Ia că ăștia sunt minciunoși. Știi toată lumea. Oameni buni, când îți vede de ăștia de herbi, heapa, în cheaun, e nada.